Hola chicos, what you doing? Astăzi vreau să facem cum scrie și în descriere. Vă arăt niște coduri făcute de mine. Să începem. Scrieți așa: 139 607. Să vedem dacă merg. Sunt și cu Amelia. Și scrieți acum 718 și ar trebui să fie un fără picior, așa cred eu. Da, așa. Oh! A mers! Wow! Ce fain! Ce cute, ce cute, ce cute! Hai să o bluză trebuie acum. Deci 103 2 79 120. Eu le-am scris pe o foaie ca să le văd. 20. Wow, ce cute bluză! E foarte faină. Deci 1, 2, 9, 9, 3, 3, 6, 0, 2. Ar trebui să fie pantaloni. Amelia, nu merge codul ăsta. Care? Nu merge o bluză, ceva, dar o să punem noi niște pantaloni. Nu trebuie acum 2 mâini. Ana. Ok, merg ăștia. Deci puneți pe îi puneți pe ăștia. Nu pe ăștia primim. Îi punem pe ăștia și scriem următoarele coduri. Un cap ar trebui să fie 746 676 676 04. Nu cred că l-am scris eu foarte bine. 74 67 67 676 676 04. Da, mi s-a schimbat capul. Acum păr 1320 636. Și dacă să mai vreți să facem sezoane de astea, nu uitați să dați un like. 45 22. Un păr foarte frumos și foarte fain. Acum ar trebui să căutăm un hanorac. 9122 110 415. Un hanorac. O clamă de păr acum. 6 3 7 6 3 2 3 2 1 9 2 6. Da, niște clămițe am primit. Foarte frumoase. Acum am scris aici lust. Aici e o bustieră. Și aici... Ok, căutăm ce e aici. Hai să vedem. 5 4 2 7 7 7 3 5 4 9 0 1. Nu știu, cred că nu știu, în fine. Și la o față încă n-am făcut, dar o să fac la data viitoare de vlog. Dar punem fața asta, scrieți cute
și o luați pe o față cute. Stați să caut. Asta parcă-i. Stați că trebuie să scot fețele. Cred că fața asta o luați asta. Da, nu, parcă-i. Deci luați și o față și ochelari. Asta? Nu. Nu știu pe care față să vi-o dau. Eu cred că asta. Și asta. Care le-am făcut și eu din cap. Ok, imediat îți fac și ție vlog. Deci cam așa Nu le trec. Ok, bine. Cam așa este skin-ul meu. Este foarte frumos. Amelia, dă o notă. Dă o notă. Părai. Pantaloni scocod? Nu. De ce? Întreba. Pare cod? Abonați știu. Scocod? Nu. Aici nu scrie nicăieri pantaloni. Ba da, uite. Bluză, pantaloni, dar nu merg. Uite. Deci dictează-mi 1, 2, 9, 9. 1, 2, 9, 9, 3, 3, 3, 6, 0, 2. Atât. Nu merg. Deci, ăștia sunt destul de cute. Da, deci cam acesta a fost video de astăzi și voi sări de pe balcon. Pa!